care duce la mănăstirea Icoana din comuna Crazna va fi modernizat. Calea de acces spre lăcașul de cult pe care o străbat sute de credincioși fusese afectată de viituri, autoritățile locale primind bani pentru reabilitare. Fondurile au fost obținute prin Compania Națională de Investiții, valoarea investiției fiind de circa 8 miliarde de lei vechi, a declarat primarul comunei Crazna, Aurel Vanvu, pentru 1+ TV. Acesta a fost afectat de condițiile meteo nefavorabile din ultimii ani și printr-un program al Companiei Naționale de Investiții încercăm să-l modernizăm. A fost prins în lista sinteză, s-a ținut licitația de execuție proiectare cu executare lucrare și în câteva zile bune după ce avem avizul de la că proiectul este tocmai, se va începe lucrarea. Valoarea investiției este undeva în jurul 8 miliarde și zi și un pic bani vechi, pentru că e vorba de un tronson de 460 de metri cu două podețe și cu un pic de terasament. Edilul ne-a mai spus și cât de important este acest tronson de drum pentru comuna pe care o reprezintă. Un drum de altfel foarte, foarte important pentru comunitatea de la Crazna, pentru că mănăstirea Icoana este foarte frecventată de credincioșii din Roma, din Crazna, din toată zona de Sumunte. Investiții importante într-o comună din Gorj. Începând de anul viitor, trei parcuri cu panouri fotovoltaice vor fi realizate la Drăgotești. Citez, Complexul Energetic Oltenia va realiza în comună un parc de panouri fotovoltaice pe o suprafață de 50 de hectare. Pe lângă această investiție și un agent economic va realiza încă un parc pe o suprafață de 30 de hectare. Acest parc se va realiza în urma unui parteneriat public-privat între firma respectivă și primărie, a declarat primarul comunei Drăgotești, Vili Pasăre, pentru Presa Gorjană. Mai mult decât atât, al treilea parc fotovoltaic va fi realizat de către primăria Drăgotești cu fonduri europene. Acesta se va întinde pe 3 hectare de teren și va asigura energie electrică pentru instituțiile publice din localitate. Dispensarul medical din comuna Berlești a fost modernizat și reabilitat. Acesta este situat chiar în centrul localității, fiind dotat conform normelor europene. În acest moment, un medic de familie își desfășoară activitatea în incinta clădirii, cetățenii apelând cu încredere la serviciile medicale, a declarat primarul Iulian Berlescu pentru 1+ TV. Avem medic și zi de zi are program și vin cetățenii fiecare zi. Așadar, valoarea investiției a fost de 1.100.000 de lei noi, bani obținuți prin Programul Național de Dezvoltare Locală 2. 1.100.000 lei noi, adică la standard de europene. Trebuie să ne mândrim cu astfel de investiții. Un nou proiect cu finanțare europeană a fost accesat de către Consiliul Județean Gorj. Citez, mă bucur să anunț că proiectul Dotarea cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale a CSEI Târgu Jiu și CJRAE Gorj a fost selectat spre finanțare în cadrul Planului Național de Redresare și Reziliență al României, componenta C15, educație, cu un buget total de 1.145.609 lei, fără TVA. Obiectivul general al proiectului este de a crește capacitățile de reziliență ale sistemului educațional prin dotarea cu echipamente IT, mobilier și materiale educaționale a instituțiilor de învățământ aflate sub coordonarea Consiliului Județean. În cadrul acestui proiect, 22 de săli de clasă vor fi dotate cu echipamente IT și mobilier specific. Laboratorul IT din cadrul Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Târgu Jiu și cabinetul aferent Centrului Județean de Asistență Psihopedagogică din cadrul Centrului Județean de Resurse și Asistență Educațională Gorj. A scris președintele Consiliului Județean Gorj, Cosmin Popescu, pe pagina sa de socializare. Punem punct aici Infoplusului de astăzi. Zi excelentă să aveți! Domina Imobiliare. O nouă imagine. Vinzi, cumperi sau închiriezi, Domina Imobiliare te sprijină. Domina Imobiliare. Inovare în imobiliare. E
What's up? Baby, let's go! Inspire everywhere. A film produced by Inspire Pictures. Accesează mertecom.ro. Produse profesionale pentru curățenie și igienă. La noi găsești o gamă diversificată. Comanda acum! Alege produsul dorit, adaugă-l în coș și plasează comanda. Livrarea produselor se face în 24 de ore. Îți mulțumim! Accesează mertecom.ro. Salon Cochet Clinic Târgu Jiu. Oferă cele mai bune servicii de epilare definitivă, manicură, dar și pedicură la prețuri accesibile. Scapă de părul nedorit, grija epilării, dar și de iritații cu ajutorul procedurii de epilare definitivă. Rezultatele sunt garantate. Sună la 0353 418 425 și programează-te. Salon Cochet Clinic. Promovează-te online. Direct și sigur, creăm strategia potrivită business-ului tău. 1+TV, plusul tău de imagine. This station is now the ultimate power in the universe.